Fiecare religie are câte o carte sfântă. Însă, în justiție, Cartea Sfântă se numește Constituția Republicii Moldova. Ea ne garantează faptul că noi suntem un stat. Ea ne garantează că noi ne protejăm reciproc într-un mediu prietenos. Ea garantează omului posibilitatea de a se autorealiza aici, acasă, în Republica Moldova. Din aceste motive, această Carte Sfântă trebuie protejată. Trebuie de pus moratoriu la modificările Constituției. Deci, părinții întemeitori ai Constituției Republicii Moldova cunosc mult mai bine ce înseamnă Republica Moldova decât anumiți politicieni sau următoare generații de judecători din Curtea Constituțională care își asumă obrăznicia de a face modificări sau interpretări la Constituția Republicii Moldova. Să avem ceva sfânt și atunci vom fi respectați cu toții. Deci, nu trebuie de lăsat modificări inutile, incorecte într-un document sfânt. Pentru asta trebuie să luptăm. Alianța Moldovenii. Moldova va fi întotdeauna